Bună dimineața! Ce faci, Jo? Te ascult? Hai trezirea! Bună dimineața! Hai să scotrobăim Hai să până nu scotrobăim. adormim! Ce vrei să... Ce are Jo în geantă? O să scot oricum tot, că Ai curaj? n-am... Da, microfonul la care am cântat mai devreme. Cu sclipici, cu pietricele, cu... Se poate de simplu și de negru. Inirul. Așa? Da, mă aud eu, să nu știu pe mine să mă aud când cânt. Așa. Atât? Atât aici, da. Oi, și curat, mai avem o bucățică aici. Dar măcar e frumos, adică ce să mai bagi în el dacă arată așa, știi? Este ochelare de soare pe care îi port și noaptea, și ziua, și noaptea, și non-stop. Nu suporți lumina? Ba da, îmi place lumina, Lumina reflectoare. dar nu lumina dimineața când pleci din club. Hai, scoate, ce mai avem? Am un ruj, Ce nuanță? nude. Deci poți să te dai cu el fără să te mânjești. Da, adică Deci pot să fără mă oglindă. mânjesc cu el, că nu se vede, de fapt, asta e ideea. Încerci? Da, Testul fără oglindă cu Jo. atât fac, să știi, de obicei. Așa. Hai că ți-a ieșit nota 10. Și ceva despre genele astea ale tale? Da, genele mele sunt false. False? Nu sunt fir cu fir, Fir cu fir, da. și nu te Da, deranjează? puse. Nu mă deranjează, că nu stau foarte mult cu ele, adică mi le pun de obicei înainte să plec într-o vacanță și când mă întorc din vacanță ori le dau jos, ori aștept să se strice japele. Minunat, nice. Ai ceva pe aici? Cheile de la casă, pe care le pierd de nenumărate ori, ies la casă, sunt astea, da. Julia le avea. Da? Sunt... Pentru răgușit. Spune-ne ceva despre outfit-ul tău de astăzi, că te văd așa shiny. Este un outfit făcut pe grabă. Este un outfit gândit înainte cu 5 minute să ies din casă. Bine, hai fă-ne o piruetă, vrei? Da. Noi le spunem acestor pantofi visul piticului. Mai e valabilă treaba asta? Exact. N-am avut timp nici măcar să-i șterg ca lumea când am plecat de acasă. Achiziție nouă? A achizit, nu chiar nouă, de vreo 2 luni de zile și i-am rupt. I-am purtat, cred că odată la 2 zile ei sunt. Jo, hai să încheiem spunându-le fanilor tăi ceva despre tine. Ce n-au aflat până acum. Mi-e atât de foame în momentul ăsta, încât aș vrea să mănânc ceva cu foarte mult usturoi. Poftă bună! Da. Usturoi să fie.